O să vorbim acum de comunicare, cum să transmitem un mesaj în mod cât mai eficient și pentru asta am alături de mine Antonia Noel, sau să zicem Crăciun, dar Noel pentru că are o legătură cu Franța și o să descoperim asta. Bună dimineața, Antonia, și bine ai venit la Matin 7. Mă bucur să ne întâlnim, să vorbim. Chiar să putem să vorbim franceză, dar n-ar fi frumos pentru telespectatori. Nu știu chiar dacă sunt mulți care știu limba franceză, dar tu chiar știi foarte bine pentru că ai și locuit în Franța. E adevărat. Numele tău, Noel, vine tot din soțul tău, de la soțul tău, care este și el francez. Deci avem niște puncte comune cumva în acest domeniu. Și domeniul de comunicare cred că este și un punct comun între noi, pentru că ne place să comunicăm, să vorbim și să ascultăm pe ceilalți. Și asta va fi subiectul de astăzi, când vrem să transmitem un mesaj, pentru că uneori avem impresia că superăm oameni. Deci noi vrem să exprimăm ceva, dar persoana înțelege greșit sau noi avem impresia că înțelege greșit, după asta se creează o frustrare, ne certăm uneori despre cum transmitem un mesaj. Care ar fi ideile când comunicăm, cum comunicăm eficient pe zona asta? Cum comunicăm eficient? E o viață întreagă. Putem să ne perfecționăm continuu în comunicare. Niciodată nu putem spune că știm totul sau știm prea mult. Acum, cred că știi și tu, apropo, ești om de comunicare, că verbalul, ceea ce spunem cu cuvintele, da, sunetul, e doar 30%, restul 70% ține de non-verbal, de ceea ce transmitem prin non-verbal, modul cum ne prezentăm, modul cum gesticulăm, tonul vocii chiar face parte tot din natura asta a non-verbalului. Deci aș face deja distincția între verbal și non-verbal. Da? Pentru om, când vrea să spună ceva, întotdeauna e foarte important mesajul, conținutul. Da? Și se focusează pe verbal, dar revin în a ține cont de partea, latura cealaltă și cealaltă. Bun, după aceea, în partea asta de conținut, da, e important cum o spunem, da, cred. Așa, și acum depinde de mesaj ce vrem să transmitem, depinde de context, depinde cui. Întrebarea ta e într-adevăr interesantă și importantă, doar că în tot timpul adaptăm limbajul, conținutul la context și la interlocutor. Da, și la persoane. Da. Și la persoana. Nu vorbesc la fel cu copilul meu ca cu soțul sau cu colegul de serviciu sau cu contextul. Televiziunea nu e același context. Acest platou de televiziune, de exemplu, cu, nu știu, spune-mi tu. Deci trebuie cumva să ne adaptăm la mediul în care suntem. Deci, pentru că avem impresia că dacă ne adaptăm, ne schimbăm și dacă vrem să fim 100% natural, trebuie să rămânem cum suntem noi însuși, dar nu merge neapărat așa, pentru că trebuie să te adaptezi la persoana cu cine comunici. Nu înseamnă că te schimbi valorile, pur și simplu adaptezi comunicarea să fii mai eficiență. Corect, corect, este vorba exact, ai punctat două lucruri foarte importante. Autenticitatea, care trebuie să rămână, și aici e un exercițiu de conștientizare, de aplicare asupra sinelui, însă este vorba și de rolul pe care l-am în raport cu celălalt, de rolul în care mă găsesc când vorbesc, dacă sunt la facultate, sunt student, dacă sunt acasă, sunt, știu eu, fiica mamei, da? Și atunci sunt în niște roluri, dacă vrei. Da. Și păstrez autenticitatea în fiecare rol în care sunt, dar conștientizez faptul că în funcție de persoană, în funcție de context, sunt mai multe roluri și atunci, bineînțeles că și discursul se adaptează la acești factori care ne sunt dați. Și, practic, vorbeai și despre aspectul cultural, să ne adaptăm. Eu am un exemplu și cred că l-ai întâlnit când ai fost în Franța, nu știu dacă ai simțit, dar eu am avut nevoie aici să mă calmez pe partea de ironie, pentru că în Franța folosim ironia ca un sport național. Deci, la fiecare două propoziții există o ironie aici, dar nu merge, pentru că toată lumea se supăra pe mine când folosesc ironia aici, pentru că avem și un umor destul de negru. În Franța suntem mai special pe zona asta de ironie. Nu merge în România și am avut nevoie să mă adaptez la cultura de aici, pentru că dacă păstrăm cultura mea, francezii au o imagine asta de aroganți, care sunt aroganți, care au ironie și dacă nu, pentru că unii nu se adaptează. Dacă te adaptezi bine, cumva te integrezi și mai bine într-un grup, nu neapărat într-o altă cultură, dar și într-un grup. Exact, la fel, ai punctat foarte bine. Există această comunicare și diferențe multiculturale, de medii, da, multiculturale și atunci important cum comunici într-un mediu
pe care practic la început nu-l cunoști, cum încerci să te adaptezi. Eu vreau să zic că te felicit că ești mai român decât mulți români și chiar am avut șansa să discutăm un pic înainte de emisiune și sunt fascinată de modul cum vorbești, apropo de eficiența mesajului, de cum transmiți, de ceea ce transmiți, de fantastic. Felicitări încă o dată și de conținutul limbii române. Apreciez, dacă vine de un expert în comunicare, apreciez și mai mult, dar asta și ai punctat extrem din început, este un antrenament. Adică nu ne naștem comunicant extrem de bun. Pur și simplu practicăm, trebuie să ne antrenăm, trebuie să avem grijă să analizăm ce facem. Dacă analizăm ce facem, vorbeam despre mesaje, dacă noi ne-am cunoscut acum și încerc să-ți transmit un mesaj și văd că tu ai o acțiune mai, te super sau deci înseamnă că mesajul meu nu era adaptat și trebuie să conștientizez asta, să-l refac altfel data viitoare, să nu mai zic. Da, chiar în momentul respectiv îți poți, atunci când simți că în dialog celălalt citești o reticență sau o neînțelegere, unul din elementele esențiale ale comunicării este feedback-ul. Atunci când spun ceva și văd sau mi se spune sub o formă directă că mesajul nu e bun, da? Sau... În cel mai bun caz, dacă e sub forma directă, asta înțelegi clar, dar trebuie să citești și pe față, că uneori persoana care este politicoasă nu o să zică nimic. Exact, nu să spună, dar atunci ține de tine, ca emițător al mesajului, să te asiguri că mesajul a fost bun și vorbind, sau că a ajuns așa cum ți-ai dorit tu și vorbind întotdeauna de la jumătatea ta de relație, din capătul tău de relație, cum spun eu, pentru că între noi doi există o relație, nu se vede cu ochiul liber, dar ea face posibilitatea ca mesajul de la mine să ajungă la tine. Deci, în jumătatea mea de relație, pot să te întreb, să spun, să revin către tine. Mi se pare că, îmi pare mie că nu ești de acord cu ceea ce ți-am spus sau cum crezi că, cum percep mesajul, cum percep ceea ce ți-am spus eu înainte și să revin asupra cu o întrebare deschisă, spunând ce am observat eu din mesajul pe care l-am transmis și de modul cum l-ai receptat tu. Dar nu să spun n-ai înțeles nimic, da? Atunci când spun n-ai înțeles nimic, de exemplu, apropo de relație, eu înseamnă că vorbesc în jumătatea celuilalt de relație, vorbesc despre el, îl etichetez și blochez tot. Și cumva problema nu e la tine, pentru că uneori și eu simt asta, pentru că uneori oamenii nu mai înțeleg și nu zic nu m-ați înțeles. Problema este că eu nu m-am exprimat suficient de bine sau nu m-am exprimat în stilul potrivit pentru ei. Deci, cumva, deci cultura feedback-ului este esențială, pentru că dacă cer un feedback, persoana zice, uite că nu prea am înțeles ce ai spus, ok, hai să reluăm astfel, dar crezi că merge dacă repetam de 10 ori același mesaj sub același forma sau cum schimbam un mesaj dacă nu a fost înțeles? Dacă repeți de 10 ori același mesaj sub aceeași formă și interlocutorul nu reacționează așa cum ți-ai dorit tu, ori mesajul tău e prost și prost transmis, ca să zic așa, și atunci ține de tine de forma cum. Aici se învață toată comunicarea. Vorbeam de jumătatea ta de relație, de a vorbi despre sine, nu despre celălalt, a nu judeca, nu le eticheta, a nu-l acuza, toate lucrurile astea care țin de închiderea canalului de comunicare. Da? Deci ori ține de tine, ori ține pur și simplu și de celălalt, pentru că într-o relație suntem întotdeauna doi și se poate că celălalt are practic un autosabotor sau un sabotor, face niște alegeri conștiente în a nu-ți răspunde. Da? Și atunci, de exemplu, dacă vezi, mă gândesc la, de exemplu, un copil, îi cer să facă ceva, că am foarte mulți părinți în cabinet care vin și uite, îi cer să facă asta și nu face, îi cer să facă asta și nu face. Primul lucru prima tehnică este cum îi cer și eu îl ajut pe părinte să vadă care e formularea, da? Dar dacă am văzut că toată formularea este corectă, ca să spun din punct de vedere al comunicării, atunci se prea poate că așa zisul sabotaj care vine din partea celuilalt, al copilului, da? Deci reacția poate fi la el ceva, poate fi o nevoie care n-a fost satisfăcută în acel moment, poate fi o neplăcere care îi produce, poate fi că e preocupat de altceva. Dacă eu mă duc și
încerc să comunic, să-ți transmit un mesaj, iar mintea ta este ocupată, ești în altă parte, ești total focusat pe altceva și eu vin și îți fac o cerere în acel moment. Este clar că tu nu ești conectat cu mine, ești conectat cu telefonul, cu orice, cu altceva, dar nu cu tine. Nu cu mine. Și atunci, eu ca emițător, primul pas este să mă asigur că celălalt, cel din fața mea, este dispus să asculta, este disponibil. Asta are o disponibilitate mentală, în primul rând. Adică, cumva, mintea lui e goală, nu poate fi niciodată, dar cel puțin să aibă un locșor în mintea care să poată recepta acest mesaj, da? Primul lucru este receptarea lui. Dacă mintea e plină de alte gânduri, de alte griji, de alte preocupări, e focusată în altă parte, acea persoană îi va fi foarte greu, va zice da, pentru că a auzit un sunet, dar de fapt nu va integra acel mesaj, nu-l va recepta. Primul lucru e receptarea lui, după aceea este înțelegerea lui, că nu toate mesajele ajung să fie și înțelese, da? Fiecare, toți suntem mai mult sau mai puțin cu abilități de înțelegere. Și după aceea înțeles, după aceea acceptat. Este de-abia a treia etapă. Dar și pe partea de reacționare, pentru că avem tendința, mai ales la zona de job, dacă anunțăm este o problemă și vorbim despre managerul nostru care face cu totul altceva și el zice da, avem impresia că s-a rezolvat pentru că noi am anunțat, ne-am făcut treaba. Dar dacă nu am așteptat momentul potrivit, dacă nu am creat condiția să transmitem mesajul ăsta, de fapt, nu ne-am făcut treaba cum trebuie și nu se va regla situația niciodată. Asta este clar. Dar să vorbim despre a treia aspect, despre acceptul din acest mesaj și după asta cum facem cum facem noi să primim un mesaj în mod cât mai frumos. Propun să mergem în bucătărie să vorbim despre asta, pentru că mai avem de gătit. O să luăm o pauză de 2 minute până când ne mutăm, ne pregătim, o să gătim și o să vorbim despre comunicare în continuu. Vă invităm cu drag la concertul umanitar de colinde Printre Oameni. Sâmbătă, 14 decembrie, ora 19, în Aula Magna a Facultății de Drept de la Universitatea din București. Vor cânta tenorul Fang Shuang, Alin și Florina Jivan, trioul feminin Nobles, Amalia Decean. Prezintă Alina Ilioi Mureșan și Cornel Dărvășan. Concertul este organizat de A7 TV, Universul Juridic și Facultatea de Drept în parteneriat cu Maurer Imobiliare. Vă invităm să simțim împreună cu cei de la Fundația Alinare. Vă salut, sunt Consola Bălașa și... Vrei să fii la curent cu noutățile din domeniul medical? Antidepresivele nu dau așa ceva, nu dau dependență, însă... Vrei să afli când și mai ales cui trebuie să te adresezi? Pe lângă asta avem bariera hematoencefalică din sânge, în creier n-au voie să treacă metalele grele. Nu voi înlocui niciodată vizita la medic, dar îți voi oferi întotdeauna informații de calitate doar de la profesioniști. Implantul de păr nu tratează căderea părului. Te aștept marți, de la ora 19, să stăm împreună de vorbă cu doctorul. Vă salut și îmi face o deosebită plăcere să fiu gazda voastră și în această nouă ediție Mensana. Cum îți dorești să fie porția de sănătate de weekend? Dinamică, actuală, colorată. Este important cum arătăm, dar este și mai important ce se întâmplă în interiorul organismului nostru. Care să nu uite de frumusețe, suflet și psihic. De ce este important un consult dermatologic înainte de epilarea definitivă? Aceasta este Mensana, iar eu sunt Consola Bălașa și vreau să fii cu mine duminica de la ora 12. Mă bazez pe tine. Bună seara, dragi prieteni, bună seara, doamnelor și domnilor, bine ați revenit la știrea cea bună. Sunt Cornel Dărvășan și în această seară, cum să nu, în direct, e o onoare pentru mine. Mulțumesc! Pentru că nu e bine nici să fii mândru, nu e bine nici să fii nobody. Toni, îți dai seama cât de importante sunt cuvintele pentru un copil? Ne interesează decât să ne fie nouă bine și celor apropiați ai noștri. Vă doresc să fiți înțelepți. Și încă ceva foarte important. Ce își doresc femeile?
V-ați gândit vreodată că veți ajunge atât de important în România? Nu știu dacă sunt important. Eu cred că în viață trebuie să faci ceea ce îți place. Minunat spuneți. Asta e singura soluție. Deci, marea problemă la noi, dacă te duci într-o biserică neoprotestantă, să nu vei să nu fumezi, da. exact. Atât. top n-ai voie să fii chestia asta. De obicei, toate zilele sunt dificile. Fii atât de înțeleaptă tot tu ca femeie și retrage-te, dar retrage-te în liniște și bucurie. Uite un lucru, Cornel. Poți fi mai credincios la tine acasă decât un fariseu cu cruci pe piept. Eu nu mă adresez vouă. Știu că le știți, dar sunt tineri care nu le știu. Când nu mai ești liber, poți să fii manipulat. Sunt Cornel Drăvășan, vă dau întâlnire mâine seară. Seară bună! Pentru ultima dată asta suntem în bucătărie împreună cu Antonia Noel și o să vorbim, bineînțeles, despre gătitul și o să terminăm subiectul nostru de comunicare de mesajele. Am vorbit deja, ți-am prezentat rețeta noastră de fasole batută, dar reexplic repede ce se întâmplă aici. Am folosit fasole pe care le-am fiert în această dimineață, dar le-am muiat în timpul nopții și le-am fiert de 2 ori. Prima dată doar fasole și am scos apa și am repus apa la fiert și am pus legume în plus, morcov, țelina și ceapa. Am pastrat zeama, bineînțeles, pentru că o să folosim și o să punem chiar acum în blender. Și cu fasolele, cu ceapa, morcov, țelina, am adăugat patrungel, un cățel de usturoi. O să amestecăm, să punem puțin ulei de măsline, sare, piper și doar atât. Deci asta va fi fasole batută. Deci eu o să încep să mixez, o să încerc să nu fac prea mult zgomot și o să mai vorbim despre subiectul nostru, pentru că am vorbit despre cum să transmitem un mesaj, dar cum să fie acceptat acest mesaj, pentru că primul pas este să persoana să fie disponibilă să primească mesajul. Disponibilă mental. Dar după asta să acceptă. Disponibilitate de timp. Este o altă... Da, eu sunt fascinată de ce faci tu acolo și încă de la pauză mă uitam. Felicitări. Deci, apropo de a mă asigura, practic, că interlocutorul trebuie așa să aibă disponibilitate de timp, disponibilitate de mentală și disponibilitate de intenție. Și asta este important, să știi că dacă o persoană, de exemplu, se întâmplă că nu este neapărat, ea are poate timpul necesar, are mintea, să zicem, goală, dar nu are neapărat intenția. N-are chef și asta poate vi se întâmplă câteodată când mergem, că tu vorbeai de România și tradiții, te mai duci pe la nunți, ești invitat în anumite locuri. Bun, sunt persoane pe care le întâlnești într-un context care nu sunt neapărat disponibile în acel moment pentru a face o conversație cu tine sau pentru a primi un mesaj de la tine. Da? Deci intenția iară contează foarte mult. Deci astea sunt cele trei elemente. Da? Te las să faci, ca să facem pe rând. Apropo, să terminăm asta și să chiar... Apropo, ăsta este un exemplu foarte bun de bruiaj al mesajului. Să te asiguri, atunci când vrei să transmiți un mesaj, că contextul pe care îl ai, spațiul permite ca mesajul să fie bine receptat. Dacă sunt bruiaje, vezi și tu. Dacă te uiți la televizor, de exemplu, sau persoana respectivă se uită la televizor, e clar că te ascultă doar, pentru că sunt oamenii care zic, dar sunt multitasking, că pot să ascult și ce se întâmplă la televizor și să vorbești cu tine. Nu se poate așa ceva. Dacă vrei să înțelegi un mesaj, trebuie să fii focus, să te concentrezi pe o singură persoană. Pe o singură activitate. Și așa, exact așa îți propun eu acum, să ne concentrăm pe activitatea ta extraordinară sau dacă este finalizată. Da, este finalizată și o să punem... Arată foarte bine. Într-un bol să avem timp să gustăm, bineînțeles, pentru că nu poți să pleci de aici fără să guși niște fasole batute, pentru că ziceai că vrei rețeta, dar trebuie să verifici. Dacă merită să o fac și eu acasă. Exact, pentru că dacă nu e bună, mai bine să nu păstrezi rețeta asta. Deci ai pus așa, fasole, țelină, morcov fiert, ceapă, un cățel de usturoi, ulei de măsline. Patrungel, ulei de măsline, sare, piper și, bineînțeles, la final avem
această, să zicem, sos, este pasta de roșii cu ceapa caramelizată. Aha. Deci mereu ce Asta ai pregătit-o tu? Sau... Exact, l-am pregătit cu Lorențiu, care era invitat fix înaintea ta, și l-am pregătit împreună și vezi că avem această rețetă și asta este mesajul meu pentru tine astăzi pe care vreau să-ți transmis, chiar să te invit să guști. Să guști, da, sigur că da, extraordinar. Arată foarte bine, o să-l arăt la camera, așa întâi de toate ca să îl prezentăm și o să... Să încerci. Cred că are un gust pronunțat de usturoi, că am pus chiar un cățel mare acolo și foarte bună. E foarte, pe gustul îmi permit românesc. să continui, da? Da, te rog să-ți permiți. Da. Foarte bună. Mai avem un minuțel la dispoziție, Antonia, și vreau să ne zici unde putem să te urmărim, dacă vrem să aflăm mai mult despre subiecte de comunicare. Da, pe mine mă găsiți pe antonianoel.com, asta e pe pagina de Facebook, Comunică Eficient cu Antonia Noel, și mai recent pe pagina Institutului de Comunicare Relațională, pe care l-am lansat anul acesta, Institutul de Comunicare Relațională, care permite și altor oameni să descopere comunicarea relațională, să învețe și să devină ei, la rândul lor, consilieri în comunicare relațională. Foarte frumos. Deci, Antonia Noel, te găsim pe rețele sociale și după asta avem acces la toate linkurile. Mulțumesc foarte mult că ai venit, că ne-ai explicat cum putem să comunicăm mai bine. Mulțumesc și eu îmi permit să mă duc cu el acasă. Te rog, mi-aduci bolul după o săptămână și este ok, dar poți să mănânci, bineînțeles. Și, bineînțeles, te mai așteptăm cu drag să vorbim despre comunicare, pentru că e un subiect foarte important în societatea modernă, fie la job, fie în relație de cuplu, fie între părinți și copii. Comunicarea este esențială în societate.